Gata. Gata, merge. Bună ziua, mă numesc Laurențiu, am 20 de ani, cu prietenul meu din spate care stă pe camera, eu zic că e ascultă, dar și nu mai stă cu mâna pe difuzor, prostul. Nu stau, mă, handicapatule. Așa e bine, mulțumesc. Cu plăcere. Dacă vă place aceste videoclipuri care le facem noi, vă rog frumos, abonați-vă, dați like, comentați, pe noi ne doare undeva. Noi ne facem... A, și cu rugăminte, când faceți un comentariu, nu știu, puteți să ne spuneți ce avem de făcut, o idee, ceva, nu știu. Ceva la îndemână să avem. Ce vrei să facem? Ce vrem să facem, ce vrem noi să facem. Adică, înțelegeți? Dacă sunteți proști, asta pentru bușcări buni. Da-te, dracu. Scuze, mă, așa sunt eu. Mai prost. Da. Și? Ce? Să începem. Ce? Videoclipul. La început? Ce vrei, mă? Dar nu e bancă. Ce vrei, mă? Ia. Unde e ursul, mă? Ce dracu vrei să zici pe aici? Dacă auzi din cămară, unde e? Un cămar. Ia-l bicule de la afară. Hai. Lume în program. Îl accenti? Cu vârtița? Ce să mai zic? Ia zi-mă după mine. Băbăjerat. 7 pui băbăjerat. Sugi pula cu te învață. Ce prost. Ce proastă lucrează. Da, pe ce dracu să mai zic eu? Suntem singuri pe aici, pula mea. Nici o puicuță, nimic. Vulpiță? Vulpiță, vulpe pe aici sunt, da. Nu ca aia de la televizor, ai văzut ce buze are, zici că face la, cântă la torac, bă? La cea târnă? La cea, da, la cea. Bravo, bă. O să fii noroc să ai ieșit. Din barbă. Cât ai băut ieri, bă? Bă, ieri 5 kg. 5 kg? Vizir. Apă? Ce dracu? O apă? Nu stau în gât, mă. Oh. Ia zi, dar vorbește și tu mai tare. Mai tare? Da. La cât dracu, să mă audă tot satul? E, cam pe acolo. A, bine. Ia zi, mă, în banc. Banc. Da. L-am uitat. Ma. Nu, mă, nu zic că pentru vulpițe. Hai vulpiță aici. Unde? Acolo. Acolo? Groapa de gunoi. Sau? Vă place turbanul meu? De la Țintela. De la Xinte. Apă, minera. Apă, frate! Da. Cam poveste. A fost... A căcat o capră. Și l-a zis la țap, mănâncă prostele că nu mai vezi niciodată. Moastră. Hai, coboară și tu jos. Da, mă, să mănâncă catul de cameră. Da, ieri n-am avut ce face. Azi belim pula. O belești. Ce dracu. Păi da. Nu știu ce să zic. Mai ales, da. Mi-am adus aminte cu coronavirus ăsta. Și că noi trebuie să stăm în casă, noi stăm afară. Aici tot casă e, na. E așa mai, iuhu, e. Înțelegi? Ce dracu stau eu, dar chiar că și cu ăștia cu școala, bă, mi-a sculat, ce noroc aveți voi. Așa sunteți bâtă de școală. Mai ales mi-a plăcut matematica, de-aia m-am și
De-aia nici nu m-am mai dus la școală. Înțelegeți? Place mie să mă joc. La 20 ani să mă joc cu o fată ar fi tare. Înțelegeți? Cu vâlpița. Oleu. Să știi, băiatul.